Bună seara și bine ați revenit cu drag la profundan cu probleme de matematică la algebră. Algebră, da, bun, perfect. Ca și formulă de un profesor la formule de calcul prescurtați, A plus B când A minus B, A la a doua minus B la a doua. Deci A la a doua minus B la a doua, da? A la a doua minus B la a doua este egal cu A minus B. Pe lângă A plus B, să ținem cont de ea. A plus B, asta e formula pe care... După care lucrăm exercițiile, da. Mai tot. Este scris 6 de la pagina, de la pagina 72. Da. E. Radical din... 4, radical din 41, deci radical mare din, radical din 41, deci radical din 41, da, plus 3 radical din 5, totul pe lângă, minus radical din 41, plus 3 radical din 5. Tot pe radicalul da. Deci, sub aceeași. Da, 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 radical mare e acolo. Deci radical din... A plus B, pe lângă A, minus B. Nu l-am mai făcut o dată, dar nu puteam. Deci egal mai departe cu radical din... Radical din 4, minus 41... A, dar vrei să mulțim? Da, hai mai adi formula sub. Nu face așa de... Dar uite, aici mai putem zice 3 radical din 5 minus radical din 41. Deci poți scrie așa, radical din 41, adică, sau hai să scrii invers. Adunarea e comutativă, nu? Da. 3 radical din 5 plus radical din 41 pe lângă 3 radical din 5 minus radical din 41. Și egal cum. Deci am zis A plus B pe lângă A minus B, da. Am aranjat. Și A plus B pe lângă A minus B, sigur că putem face mulțirea. Sigur că tu calculul se poate face, dar A minus B pe lângă A plus B, sau invers, A plus B pe lângă A minus B, face A la a doua minus B la a doua. Da. Adică 3 radical din 5 totul la a doua. Deci radical din 3 radical din 5 totul la a doua, minus radical din 41 la a doua. Da? Deci da. Dacă aș fi făcută mulțirea încă, ajungeați exact la așa ceva. Și egal mai departe cu radical din, da, ce înseamnă 3 radical din 5 la a doua? 45. Deci 9 ori 5, 45. Minus radical din 41? 41. 41. Și face radical din 45 minus 41 face 4. Radical din 42. 2. Termină liniște. Ne-a mărit ritmul de lucru, dacă am folosit formula. Ăsta este motivul pentru care formula asta trebuie știută, da? Alte radical din. Radical mare din. F sau ce? F, da. Radical mare din. 3 radical din 6 plus radical din 29. Totul pe lângă. Minus radical din 29. Minus radical din 29. Plus 3 radical din 6. Plus 3 radical din 6. Radical din miruna, te rog. Radical din... Putem să scriem ca și fiind 3 radical din 6 plus radical din 9, iar al doilea 3 radical din 6 minus radical din 9, 29. Așa. E pui clar scrie de sub miruna, că nu mai bine. N-am chef să mai scriu 3 radical din 6 minus radical din 29. Și acum... Și să avem 3 radical din 6 totul la a doua minus... Deci A la a doua. Deci e important să știți cine este A-ul și cine este B-ul. El cu plus este A-ul și el cu minus este B-ul. Da? Deci când vă uitați, vă uitați la paranteza în care unul e cu plus și altul e cu minus. Ca să stabiliți anca cine e A-ul și cine e B-ul. Deci el cu plus este A-ul și cel cu minus este B-ul. Ne dictează diferența, paranteza cu diferență. Și face radical din 3 radical din 6 la a doua, minus radical din 29 la a doua. Și va face radical din... Anca, termen, Mirona. Și face radical 9 ori 6, 9 ori 54, minus 29, și face radical din... 54 minus 29, adică... 36, e bine? Nu. Nu?
25. Face 5. Bun. Să vedem alte exerciții, te rog. Radical din 6 radical din 2 minus 2 radical din 14, totul pe lângă 6 radical din 2 plus 2 radical din 14. Am dat? Putem să zicem direct aici, nu? Sigur că am dat, dar și sus am zis direct. Asta e gând, dar nu să nu mai scrie. 6 radical din 2. Deci radical din 6 radical din 2. Plus 2 radical din 4. De ce plus? Ce vrei? Ce faci tu? Hai să convingem, să vedem ce faci. Păi, eu... Vrei să așez ca formula din mai sus? Da. Păi, dar formula zice A minus B pe lângă A plus B. Ai deodată A minus B pe lângă A plus B. 6 radical din 2 minus 2 radical din 14 la a doua. Păi fiecare la a doua. Fiecare la a doua încă. A la a doua minus B la a doua. Adică 6 radical din 2 la a doua, minus 2 radical din 14 la a doua. Este important să scrie așa. Și egal mai departe cu radical din 6 radical din 2 la a doua. Adică? Adică 24. De ce 24? Păi zicăm din fiecare la pătrat. Da. 36 2 36 ori 2 72. Deci face 72 minus minus 4 ori 14. 4 ori 14 6 din 12. Deci radical din 72 minus 56. Cât face? Radical din 16. Din 16 și face egal cu 4. Ăla era G, domn profesor. G, da. Și acum H. Tudor, da? Da. Radical din minus 4 radical din 2. Minus 4 radical din 2. Plus radical din 7. Totul pe lângă. Minus radical din 7. Minus 4 radical din 2. Este egal cu 4 radical din 2. Totul pe radical din 4 radical din 2. Totul la puterea a doua. Deci. Nu putem să facem radical din 7 minus 4 radical din 2? Cum? Radical din 7 minus 4 radical din 2. Dar cum a zis Tudor? Ca să că e și ideea lui, nu? Să rămâneți, da, te rog. Cum a zis Tudor? 4 radical din 2 totul la radical din 4 radical din 2 totul la puterea a doua. Minus 4 radical din 2. Păi nu este minus 4, adică minus 4, minus 4. Deci, atenție, cine e A-ul, cine e B-ul? Asta e. Deci trebuie să stabilim cine e A-ul și cine e B-ul, după formulă. A-ul să fie și într-o parte și în același la fel și B-ul o să fie odată cu plus și odată cu minus. Deci cine să fie A-ul și cine să fie B-ul? Și într-o parte și în alta să fie la fel. Deci într-o parte și în alta să fie la fel. Și pe urmă, despre B, odată să-l vedem cu plus și odată cu minus. Da. Important A-ul să-l stabiliți.
AU este radical din 7. Da. Dacă AU ar fi radical din 7, trebuie să-l vezi la fel și într-o paranteză și în alta. Minus 4 radical din 2 îl văd la fel. Da. Vezi tu, mai minus 4 radical din 2 îl vedem și aici și aici. Și atunci ăsta e AU. Da. E la fel. Iar B-ul odată e minus și plus. Deci B-ul rămâne să fie radical din 7. Și atunci va fi egal cu radical din... Esențial lucru să înțelegeți asta, altfel nu, nu puteți mișca ghiștirea. Radical din... 4 radical din 2. Minus 4 radical din 2. Atenție! Minus 4 radical din 2. Totul la a doua. Minus B la a doua. 7. Radical din 7 la a doua. B-ul e radical din 7. Deci radical din 7 la a doua. Uite, măi, este A la a doua minus B la a doua. După ce sesizăm cine au și cine B-ul. Egal cu radical din... Minus la putere pară este plus. Da. 16 ori 2, 36. Da, 36. Minus... 36 face 16. 32 face. 16 ori 2. 32. Minus... Minus radical de 7 la putere a doua. Egal 7. 7. 32 minus 7. Și face radical din? Radical din 25. 25. Și adică egal cu 5. Să vedem altul. 7 de la 73. Deci 7 de la 73. E. Punctul E. Care sună cu... Care sună așa. Radical din... Lung, da? Mai lung un pic. 3 plus radical din 2. 3 plus radical din 2. Ori... Ori... Radical din... 3 minus radical din 2. Nu. O radical din... Așa. Radical din 2. Minus radical nu. Din... Nu. Radical din 2 minus plus... 3. Plus, domn profesor. Plus. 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 Radical din... De sub radicalul ăla. Plus radical din... Din. Radical din 2 minus 1. Radical din 2. Radical din 2. 3 radicali. Așa. Deci radical lung din. Din 2 minus... Din radical din 2. Radical din 2. Nu, din radical. Deci radical din. Domnule. Da, hai. Facem așa. Nu, îl faci. Nu, îl fac eu. Îl faci el. Radical din 2 minus 1. Radical din. Radical lung. Radical 3 radical. Din radical din 2 minus 1. Așa, da. Da, da. Să stați puțin, că vă mai zic. Așa. Da, ori radical din, radical din 2, minus, așa. Radical din, radical din 2 minus 1. Da. Miruna vrea să fac azi. Nu, pe bune, chiar a zis. Da, da, da. O secundă, eu nu... o secundă. Nu mai trebuie să-l înțelegem. Bă, eu l-am înțeles. Și eu. Un pic, să urmări. Este un radical. Dar aici, ăștia parcă seamănă. Hai, grupăm pe ăla doi și pe ăia doi și ăia și ăla primul, lăsăm așa. Nu ne atingem de el. Nu. Dar ăștia doi, cum credeți că o să zicem aici? Radical din radical din 2 plus radical din radical din 2 minus 1 ori radical din 2 minus... Deci, fiindcă e radical, radical din A. Așa. Închipuiți că ăsta ar fi A. A mare. Și ăsta ar fi B mare. Și radical din A mare ori radical din B mare egal cu radical din A ori B. Da. Deci punem un singur radical. Ăsta exterior. Deci punem un singur radical. Ăsta exterior. Din. Din ăsta și sub radicalul celălalt. Deci o să spunem radical din 3 plus radical din 2 înmulțit cu un radical lung din. Din radical din 2 plus radical din 2 plus radical din radical din 2 minus 1. Da, pe lângă. Pe lângă
Radical din 2. Radical din 2 minus radical din 2 minus 1. 2 minus 1 în exterior, da? Da. Și punem în paranteză. Da? Da. Deci am pus un singur radical. Și acum, Tudor, te rog să observi ce ar fi în paranteza asta. Ce ar fi în subradicalul ăsta al doilea. Că nu degeaba i-am prins sub aceeași radical. Avem șanse să observăm ceva important. Foarte important. Miruna, ce observăm? Radical din 2 plus radical din radical din 2 minus 1. Ăsta este A. Și ăsta de aici este B. Deci A-ul e radical din 2. Și acolo avem tot acest. Și ăsta este, B-ul este radical din radical din 2 minus 1. Deci avem A plus B. A plus B înmulțit cu A minus B. Și A plus B pe lângă A minus B va face? Tudor? 0. Uite voi. A la doua minus B la doua. Tudor, vreau să spun ceva. Tratează școala și matematica cu mult respect. Atenție, te sancționează urgent. Ajungi repede ca fratele tău. Ți-o spun foarte deschis. Deci ajungi foarte repede. La matematică nu se glumește. Deci trebuie multă seriozitate. Altfel, dacă vii așa ca să te afli în treabă, nu am făcut nimic. Sunt foarte clar în ceea ce spun. Da? Matematica presupune multă seriozitate, muncă. Și atunci, zicem. Deci, A plus B pe lângă A minus B va face A la a doua minus B la a doua. Și va însemna egal cu... cu radical din 3 plus radical din 2 lăsăm în poate? Da. Noi am vreun o cărpă. Uitați acolo. La uscată? Da, iar e verde. Ah, iar e la uscată? Da. Cine a pus-o acolo? Am pus-o. Mama. Așa. Să spun să zice că era ulei. Am. Deci avem. Copiem pe radical din... 3 plus radical din 2. Plus radical din 2. Ori. Ori un singur radical. Radical din... Radical din 2 la 2. Tudor, bine. Ăsta locul întâi la a doua. Radical din 2 tot la a doua. Radical din 2 tot la a doua. Minus. Minus radical din 2 minus 1. Minus 1. Tot la puterea a doua. Totul la a doua. Și da. Acum. Tudor, vreau să mă conduci. Primul lăsăm așa, radical din 2. Radical din 3 plus radical din 2. Da. Ori. Radical din. Radical din. Radical din 2. Adică 2, măi, că radical din 2 la a doua scapă de radical și rămâne doar 2. 2 minus. Un singur radical din 2. Deci minus, dispare radicalul ăsta din exterior, da. Și rămâne doar radical din 2 minus 1. Dar atenție, pune într-o paranteză. Radical din 2 minus 1. Așa trebuie scris. Că avem minusul din față. Care ăsta modifică semnul. Mai modifica, sigur că da. Și egal mai departe cu... Egal cu... Radical din 3. Din 3 plus radical din 2. 2. Da. Ori... Radical lung din 2 minus... Radical din 2. Minusul schimbă semnul că e minus plus ori plus facem și plus 1. Da? Și egal mai departe, hai să vedem cât. Egal cu... plus 1, 3. Radical din 3 plus radical din 2. Ori radical din... Radical din... 3 minus radical din 2. 3 minus radical din 2. Și este egal mai departe cu? Radical lung egal cu radical. O singur radical ăsta din exterior, da. Nu? Radical, atenție, numai la mulțirea de valabil asta. Da. Dacă ar fi a doua să scădem, nu se poate face asta.
un singur radical din 9. 3 plus radical. Nu, luăm 3 plus radical din 2 pe lângă 3 plus radical din 2 pe lângă 3 minus radical din 2. 3 minus radical din 2. Adică 9 radical din 9 minus 2. Radical, ca să înțeleagă toată lumea, e cam mai departe cu radical din locul 1 la pătrat, adică 3 la 2, minus locul 2 la pătrat, adică radical din 2 la pătrat. Și face radical din 9 minus 2. Anca? Minus 2. 9 minus 2. Și egal cu radical din 7. Da? Radical din 7. Hai să mai vedem încă o dată. Așa, să mai vedem încă o dată. Foarte bine, Adiți, le-am amintit prietenilor noștri că la momentele acestea importante trebuie atenția sporită. Și anume, ce a fost aici important, Adi, de sesizat? Asta cu radicalul ăla mai rum și să le... Ori radicalul celălalt. Și ne-am echipă că ăsta ar fi un A, ăsta ar fi un B și radical și din... Și le-am înmulțit. Radical din A ori B. Da. Da? Și când le-am văzut cele două paranteze, am mizat pe faptul că descoperim cine este A-ul, cine este A plus B și cine este B-ul. Da. Cel al doilea radical. Are minus aici. Și la face locul 1 la pătrat minus locul 2 la pătrat. Și A la a doua minus B la a doua. Deci vine A la a doua, adică radical din 2 la a doua, minus locul 2 la pătrat. Primul l-am copiat, nu? Da. Să spunem exact. Radical din 2 la a doua face 2 și la al doilea radical la pătrat, fiindcă are deja radical. Îl punem într-o paranteză că mai este un minus în față care schimbă semnul tuturor. Sigur că, dar neapărat ar rămâne radical din 2 minus 1, fiindcă rămâne radical din 2 minus 1, trebuie să am minusul în față, ăla va transforma pe radical din 2 care cu plus în minus radical din 2 și el cu minus în plus. Că minus cu minus la plus, îi face plus. Și în sfârșit, încă o dată, radical dintr-un produs, produs din 2 radicali, egal cu radicalul din produsul celor două expresii, și din nou sesizăm A plus B pe lângă A minus B, A la a doua minus B la a doua și iată, exercițiul este finalizat. Așa cum vedem, radical din 7 a fost răspunsul pe care l-am găsit. Da. Să vedem acum altul. Acum urmează radical din 2 plus... Deci e vorba de radical din 2. 2 plus G, da? G. Radical din 2 plus radical din, radical din 5 minus 1. Radical din 2 plus radical, radical din. Din. Radical din 5 minus 1. Ori radical din 5 plus radical din 5. Nu, nu. Radical din 5 plus radical din 5. Ori, se joacă aici. Da, 5 plus ori. Ori, acum aștepteți radicalul lung, dacă e altă radicalul urmează, ori. Radical din 2 minus. Radical din, radical din 5 minus 1. Îi gropăm pe primul și pe al treilea. Așa, ăsta s-a băgat între ei ca să ne distragă atenția. Da, aveți grijă. Da? Deci ăsta s-a băgat între ei ca să ne distragă atenția, dar noi putem băga pe primul loc, că doar produsul la unor numere este comutativ. Da, dar putem... Deci schimbăm locul ăsta cu locul ăsta, da, ca să-i facem pe ce. Te rog. Deci, avem așa. Radical din 5 plus radical din 5. L-am băgat pe locul întâi, da, să scăpăm. Radical lung, da, din 2 plus radical din 5 minus 1 pe lângă 2 minus radical din 5 plus 1. Închidem paranteza. Stop, Adi, stop, să facem pe toți prietenii noștri să înțeleagă. Deci, acest radical l-ai pus pe primul loc. Da. Pentru ca să iei pe vecini pe ăștia doi. Ăsta lângă ăsta. Și cum ai cei doi radicali, care se sesizezi tu că sunt destul de interesant, seamănă ca expresii, ai scris un singur radical din produsul lor. Adică asta
înmulțită cu cealaltă. Asta de aici, Tudor, este 2 plus radical din radical din 5 minus radical din 1. Uite-o aici. Înmulțită cu 2 minus radical din radical din 5 minus 1. Partea a doua, da? Da. Aici e minus 1, cred că am greșit eu aici. Da? Minus 1. Acolo e plus. Nu. Am o două sunt cu minus. Uite, minus 1 și minus 1. Ăsta este B-ul. Da? B-ul. Și ăsta este A. Și A plus B. Uite. A plus B. Pe lângă A minus B. A minus B. Și se întâmplă acum ca să acționeze. Egal cu... Tudor, egal cu radical din... 5 plus radical din 5. Da. Ori... Radical lung din 2 la puterea a doua. Zic, foarte bine. 2 la a doua mai cu convingere. 2 la a doua. Minus. Minus radical din 5 minus 1. Tot la puterea a doua. Corect. Și egal mai departe cu? Radical din 5. Radical din 5. 5 ori, plus radical din 5. Ori radical din 4 minus radical... Minus Anca? Minus radical din 5. Deci Anca ce fac? Fiindcă sub radicalul ăsta este o diferență, sunt doi termeni, scăpăm de radicalul ăsta, adică la pătrat, dar atunci trebuie să spun minus pe lângă paranteză rotundă, ce e sub radical acolo, adică radical din 5, minus 1. Da? Atenție! Deci a scăpat de radicalul ăsta Tudor, dar fiindcă, dacă ar fost un singur termen, nu era nevoie să pun paranteză, dar fiind doi sau mai mulți termeni, zice minus toată partea care este, care este situată sub radicalul ăsta, da? Care se află sub radicalul acela. Egal cu Anca? Egal cu 5. Radical din 5. Da. Ori radical din 4 minus radical din 5 plus 1 care face egal mai departe cu radical din 5 plus radical din 5, Tudor. Înmulțit cu radical din 4 și cu 5 minus radical din 5, da? Și egal cu? Putem spune un singur radical. Radical lung. Da, din? Din 5 plus radical din 5 în paranteză. Înmulțit cu partea cealaltă. Înmulțit cu... radical din 5. Nu mai am pus un singur radical. 5 minus radical din 5. 5 minus radical din 5. E radical din 5 acolo, dăm profesor, nu radical din 3. 5, foarte bine. Și egal mai departe cu radical din...5 la puterea a doua. Corect, 5 la a doua. 25. 5 la a doua, să lăsăm să vadă toți prietenii noștri. Minus radical din 5, totul la a doua. Adică A plus B pe lângă A minus B, da? Și face radical din... Radical din 25 minus 5, minus, da? Minus, da, 5. Și face radical din 20... Adică 5, radical din 5 e 4, scoatem de sub radical și o să fie 2 radical din 5. 2 radical din 5, răspuns final. 2 radical din 5. Mai vedem o dată ADN-ul. Să nu uite prietenii noștri, pentru că acum vrem să înțelegem și mai bine ieșițiul. Da, ne-a încurcat la puțin radical din 5. Părea că el aici n-ar avea niciun rost. L-am pus în față și sigur el a avut un rost foarte important, că mai târziu, tocmai prezența lui ne ajută foarte mult, în sensul că aici avem 5 plus, A plus B minus. Și 5 minus, adică A minus B. Și data viitoare lucrează formula încă o dată, da? Deci,
multă grijă ca să reacționăm cum trebuie în fața unei astfel de chestiuni. Nu ne pierdem cu firea. Nu, sunt frumoase, trebuie să fim doar atenți. Da, doar atâta. Vedem acolo cum le grupăm și lucrurile. Care e A, care e B, ce formulă aplicăm? Tocmai, aici este esențial să vedem AU și BU. Deci AU rămâne L cu plus în ambele părți, da? Și BU acela este în care una e cu plus și alta dată e cu minus. Așa ne dăm seama. AU este acea expresie care e la fel în ambele părți, în ambele paranteze, iar BU de semn opus. Da? De semn contrar. Adică numele acestea sunt opuse, să zicem, într-un limbaj matematic. Să vedem mai departe un alt. H. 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 Radical din. Deci radical din. Radical din 7 plus radical din 3 minus 1 ori radical din 3 minus radical din 3 plus 1 ori radical din 3 plus radical din 3 plus 1 ori radical din 7 plus radical din 3 minus 1. Radical din 3. Deci 7 tot plus sau 7 minus? Plus, plus. 7 plus, da. Și acolo, de prima dată, trebuia să spunem radical din 7. Și a doua oară tot radical din 7. Radical din 7. Aici radical, radical din 7. Și acolo tot. Și la ultimul tot radical din din 7. Da. Plus radical din 3 minus 1. Da. Adi s-a prins, domn profesor? Vă că ridică mâna? Eu am spus că cu Anca să fie. Cu Anca pe. Da. Oricări... Da. Dar tu te rog, Adi, să lucrezi individual, nu știu cum. Da, să vedem ce idei aveți. Discutăm acum pe idei. Corect. Discutăm exercițiul. Anca, ce ai de gând? Privind exercițiul ăsta, ce observi? Deci ăștia doi ei reacționați și bagi sub aceeași radical. Da. Da. Dar primul și ultimul? Da. Este același lucru, dar se repete două. Deci da. Primul la a doua, nu? Deci scăpăm din radicalul ăla mare. Deci, practic, în momentul de față vom zice așa. Ăsta la a doua, înmulțit cu radical lung, din ăsta două mulțite. De acord? Da. Te rog să-l vorbești, Anca. Condu-mă. Radical din 7. Din radical din 7. Deci radical din 7 plus radical din 3 minus 1. Totul la a doua. La a doua. Este o dată și încă o dată mulțit, da. Deci la a doua. Ori. Ori radical din 3 lung. Minus. Din? Deci radical din 3 minus radical din 3. Deci, prima așa, un radical lung. Din. Da. Din. 3. 3 minus radical din radical din 3 plus 1 într-o paranteză asta. Înmulțit cu Tudor? Înmulțit cu radical din 3. Păi nu. Cu 3. Înmulțit tot în paranteză. Deschide în paranteză, așa aștept să spui. 3 plus radical din... 3 plus radical din... Radical din 3... Plus 1. Și egal mai departe cu Tudor? Egal mai departe cu radical. Ce se întâmplă dacă e radical la a doua? Deci un radical totul la a doua. Radical. Se scapă de radical și rămâne doar radical din 7. Radical din 7 plus radical din 3. Păi. Minus 1.
Atenție! Vorbim de radicalul ăsta mare, de aici. Dar rămâne toate expresia de sub radical. Radical din 3 minus 1. Deci radical din 7 plus radical din... Radical din 3 minus 1. Miruna, spune-mi dacă am făcut o treabă bună sau am făcut o tâmpenie. Și-o scrie în modul. Asta e. Dar nu-i adunare. Și mama, n-am să mai... Dar oricum am vrut să fac chestia asta, am scrie adunare. E adunare. Foarte important, foarte important. Ieșim în modul. Dar spune-mi, acum precizăm. Datorită faptului că radicalul 7 e un număr pozitiv, radicalul ăsta tot un număr pozitiv, atunci n-avea rost să mai suma două numere pozitive, e un număr pozitiv și rămâne așa. Dar dacă ar fi fost minus pe acolo, știu ce, era un pericol foarte mare. Și de aceea și în modul. Asta am vrut să punctez aici. Deci, radicalul totul la pătrat, ieșim de sub radical în modul. Pentru că sunt și situații când poate să fie un număr negativ. Uh-huh. Și noi trebuie să ne asigurăm. Atunci trebuie să schimbăm. Sigur că da. Ori, deci toată asta, așa pune într-o paranteză. Deci în paranteză, pentru că e adunare. Uh-huh. Altfel, dacă nu pun în paranteză, înmulțit cu... Numai ăsta ar fi fost înmulțit. Da. Radical din Anca. Radical din 3 la a doua. 3 la a doua. Minus radical din 3 plus 1 la a doua. 3 plus 1, da? Plus 1. Totul la a doua. Așa. Și egal mai departe cu, continuăm, cu Adi. Deci avem așa, radical din 7 plus... Scriu, da? Radical din 7 plus radical din 3 minus 1. Radical din radical din 3. Radical din 3 minus 1, într-o paranteză, de mulțit cu 9 minus radical din 9 minus radical din 3 plus minus 1. Și ca minus, adică să înțeleg că tot... Dar eu am pus în paranteză, radical din 3 plus... Deci radical din 3, ai zis minus radical din 3 plus 1. Da. Așa am vrut să zic o paranteză. Minus, deschis paranteza. Da. Deschidem paranteză ca să fie clar pentru toată lumea. 9 minus radical din 3. Radical din 3 plus 1. Și egal cu? Egal cu radical din 7 plus radical din radical din... Continuă, Tudor. Radical din 7 plus radical din radical din 3. Minus 1. Da. Ori? Radical din 9. Da. Minus... radical din 4. Radical din 4, cum ai zis? 3 și cu 1, nu? Asta. 3 și cu 1, 4. Nu, radical din 3 minus 1. Băi, băiete, mă, tu încerci dacă vezi dacă sunt atent. Da? Asta faci. Deci, verificați. Verificați dacă sunt atent. Da, e bine. Lasă-mă să vadă și cei care ne urmăresc. Da. Știi și domn profesor de unde o scos pe minusul ăla? Radical din 3, minusul acela, și minus, pentru că minusul din față acționează asupra lui 1 acolo, da? Și vine minus 1. Și egal mai departe cu radical, continuă Anca. Radical din 7 plus radical din 3 minus 1. Perfect. Radical din 9. Radical din cât? Din? Ai 9 minus 1, Ancuța. 9 minus 1, 8. 8 minus radical din... 8 minus radical din 3. Așa. Eu cred că e o greșeală, domn profesor. Sigur este greșeală. Și acolo au pus minus, pentru că nu dă frumos. Nu dă frumos, trebuia să-mi dea așa, radical din 7, minus. Al doilea cred că era minus acolo. Al patrulea, cum ar veni. Al patrulea radical mare. Cred că era radical din 7 minus radical din... Așa ziceam și eu. Nu tot plus. Da, pentru că el blochează în condiția asta, da? Da. Sigur așa este. Aici se blochează? Păi da, continuu. Pentru că el nu lucrează frumos. Aici e mai lucrat bine. Da, și acolo nu. Acolo nu. El a trebuit în pătrat, dar... Da. Nu, modifică. Deci modifică mai ieșițiu și deci mai aici minus. Da, și atunci modificăm peste tot.
Stai sigur, asta Adi, aici nu avem treabă. Nu. Și finalul este bine. Da. Iar la ăsta, mulți cu ăsta. Ăștia doi avem în vedere. Da. Și nu va fi pătrat. Nu va mai fi pătrat. Ci va veni sub radical. Un singur radical lung trebuie scris. Așa. Facem din nou. Nu, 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 nu facem. Nu facem așa. Uite de aici începând. Șterg asta de aici toată. Și pun radicalul ăsta la sfârșit, al doilea, în care eu să spun așa. Voi reluați egheșițiul. Hai, reluați-l scris din nou. Scriți-l odată cu plus, odată cu plus. Mamă, tăci. Am observat la început, dar îți poate da, lucrează bineșor. Exact. Știi că am zis 7 minus acolo. Da, dar da, dacă m-am uitat de două ori. Da. Deci, reluați-l și scrieți din nou. Deci, ori, un singur radical, vom pune, de ce un singur radical, Anca? Pentru că trebuie să... Deci asta, ori asta, da? Un singur radical. Și Tudor zice... Sunt așa radical, spune. Radical din 7 plus radical din radical din 3 minus 1, totul pe lângă, da. Radical din radical din 7 minus radical din radical din 3 minus 1. Și egal acum cu? Egal cu... un singur radical ăsta, radical din 3 la puterea a doua. Adică 9, nu am mai făcut asta. La 9. Minus. Radical din 3 radical scrie din în paranteză. Da. Radical din plus 1. Plus 1. Totul la puterea a doua. Nu mai este că a fost radicalul la a doua. Hai să scriu dacă tu mă provoci să scriu așa. Deci zic la a doua atunci. Ce-a pus la a doua? Da? Deci 3 la a doua a făcut 9 minus b la a doua, nu? Bine? Bine. Da. Păi mă, A minus B pe lângă A plus B. Da. Face A la a doua 9, minus B-ul la a doua. Am mai făcut pe asta. Da. Ori, radical din, te rog pe tine, Adi. Ori, radical din 7. Ori, radical din 7. Da, la a doua. Da. Radical din 7 tot la a doua, minus, da. Radical din 3, radical minus din... paranteză. Nu, nu, minus, să-l lăsăm mai ușor, minus. Radical... De la a doua, radical din, din radical din 3, minus 1, totul ăsta la a doua, e de la a doua. Da? Da, și... Egal mai egal cu... Anca, egal cu? Egal cu 9 minus radical din 3... Nu scăpăm de la lung. Da, radical din 3 plus... minus 1. Deodată, radical din 3 minus 1, din Anca, din minusul din față, da? Da. Ori radical din... 7. Ori radical din 7... minus... La pătrat, Tudor, ce se întâmplă? Radicalul ăsta din exterior. Radical din 3. Radical din 3 plus 1. Deci minus radical din 3 plus 1 din cauza minusului din față, dar deodată, și egal cu?
9 minus 1 face 8. 8 minus radical din 3 pe lângă 7. 7 și 1, 8. 8 minus radical din 3. Și egal mai departe. Nu, amândoi sunt cu minus. Nu e unul cu plus, altul cu minus, amândoi sunt cu minus, înseamnă că e radical la pătrat. Deci va veni radical din... Radical din 8 minus radical din 3, tot la a doua. Și egal cu? Și este egal cu... Normal că un modul... Nu ridica la pătrat, adică... Deci, e radicalul la pătrat. Adică modul din 8... Modul din 8 minus radical din 3 și rămâne așa, pentru că e pozitiv, da? Da. Și egal cu 8 minus radical din 3. Da. Deci, final este 8 minus... 8 minus radical din 3. Iată că am efectuat și aceste chestiuni. Hai să mai vedem încă o dată, de la bun început. Nu uitați de la șișer și greșeala aia făcută de acolo. Da, cu siguranță era greșit. Nici nu cap pe discuții. Era de anticipat. Exact. Că trebuia cu minus aici. Și cu plus dincolo, sau minus. Nu contează, era unul cu plus și unul cu minus. Ca să meargă formula la 2 minus 2 la 2. Deci, grupajul ăsta două, grupajul ăsta lor două. Și am acționat foarte bine. În final, întâlnim A ori A, A la a doua, ieșim de sub radicalul ăsta în modul, că ar fi trebuit să spun, adică un radical o putere înseamnă ăsta la a doua. Da, ca să se înțelegi foarte bine. Deci, asta înseamnă modul din, și finalul este că face o minus radicală. Trebuie să vedem timpul? Da. 47. 47. Putem să dăm 2.